Dacă vreți să speriați băieții prin discoteci, n-aveți decât. Continuăm. Doamnelor, pastele nu sunt doar ale italienilor. Le puteți prepara fără mare efort și dumneavoastră acasă. Aveți nevoie doar de 10 minute. Cum le pregătiți? Vă învață un maestru în ale bucătăriei, pe care l-am întâlnit la un târg de produse italiene. Odată încinsă atmosfera, începe și prezentarea deliciilor italiene. Băuturile alcoolice nu sunt nici ele uitate. Printre sticlele cu vin roșu, alb sau roze se întrevede și o altă licoare alcolizată. Questo è il italiano Zuica. Sì, esatto, sì, è il corrispondente che noi, da noi si chiamata grappa. Iar cum italienii se mândresc cu brânzeturile lor, în topul listei au așezat și de această dată Parmigiano, care se prepară în cel puțin 13 săptămâni. Se scoate din formă, se ține 12 luni la maturare. Deci verifică forma, verifică dacă are găuri, îl ascultă cu un ciocan. Dacă expertul acela spune că este ok, îi se pune ștampila Parmigiano Reggiano. Nu puteam părăsi festinul culinar fără să învățăm și cea mai rapidă rețetă de paste de la un maestru bucătar. Tot de la bucătarul nostru care o să ajungă chiar în acest moment, o să aflăm și de ce italienii nu se îngrașă, deși mănâncă și pizza și paste. Bun găsit! Ce ne pregătești astăzi? Ciao! Pastele, pizza sunt carboidrati. Carboidrati e o energie pregătită, că tu l-arzi foarte repede. Și fără că l-arzi foarte repede, digeri foarte repede ce mănânci. Revenind la rețeta noastră, pastele se pun la fiert numai după ce a dat în clocotapa. Se fiert cu 2 minute mai puțin decât timpul menționat pe cutia de paste. Și, foarte important, odată fierte, pastele se scurg și nu se mai clătesc în altă apă. Ai grijă să nu te murdărești, da? Okay. Asta nu încercați acasă dacă vreți să aveți bucătăria curată. Încercați, este foarte important. Încercați, că e bine. Și uite așa, pastele au fost gata în 10 minute. Mă scuzați, în 10 minute. În plus, 500 de grame de paste sunt suficiente pentru a servi și mulțumi 5 persoane. Poftă bună!